Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să vă am alături la o nouă lectură pentru prima perioadă, de data aceasta lunii martie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 8 martie inclusiv. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, țin să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor, iar pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi considerați că mesajele v-au adus claritate, ghidare sau poate liniște interioară, atunci eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Totul este gratuit, depinde decât de dorința fiecăruia dintre voi. Și haideți să vedem care sunt energiile pentru voi, dragii mei, din Capricorn. Să vedem care sunt energiile. Interesant, avem 3 rune vikingi, avem Ansuz, Ingwaz și Otala. Haideți să le luăm pe rând. Ansuz îmi vorbește foarte mult despre înțelepciune, despre mesaje divine, despre semnale divine, despre comunicare, despre sfaturi bune, adevăr, reconciliere, poate, sau pur și simplu inspirație, creativitate și în special cei care vă ocupați cu scrisul, cu studiul, cu educația, cu învățământul. De asemenea, este interesant că avem și runa Ingwaz care vorbește foarte mult de forța și capacitatea voastră de a iniția un nou proiect sau forța și capacitatea voastră de a soluționa o problemă care a fost amânată de prea multă vreme. Pentru unii dintre voi putem vorbi de schimbări de casă, schimbări de mentalitate sau o schimbare care îți aduce o evoluție. Faptul că avem totuși și runa Otala, care vine, să zicem așa, cu posesiuni, cu moșteniri, mai mult cu partea asta ce ține de familie, cu acea uniune familială, vorbește foarte mult de proprietăți. Ori de proprietăți, da, o problemă care are legătură cu o proprietate la propriu, sau are legătură cu bunăstarea familiară, cu acele lucruri care au o valoare materială, fie ele terenuri, case, dar de asemenea îmi poate vorbi și de chestiuni legale, de moșteniri și de sănătatea cuiva în vârstă. Unor persoane în vârstă, da? Cumva să aibă legătură și cu aceste lucruri. O comunicare înțeleaptă cu legăturile familiale care, cum am mai spus, țin foarte mult de proprietăți, de persoane, de moșteniri în general. Cam asta îmi apare mie pentru această primă perioadă de martie. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 1-8 martie inclusiv. Interesant. Dragii mei, dragi,
provocarea pentru voi vine cu energia regelui de bâte. Energia regelui de bâte îmi vorbește de provocări, dar de a nu-ți fie teamă de aceste provocări, de a încerca cumva să vezi viitorul pe termen lung. Și chiar dacă poate unii dintre voi ori percepeți, ori chiar treceți printr-o perioadă destul de grea, să știți că nu este forever, este o perioadă temporară și nu face altceva decât efectiv să vă întărească și mai mult. Nu știu dacă mulți dintre voi sau unii dintre voi aveți legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător, poate pe ascendent sau pe alte planete. Se repetă aici, avem de asemenea zodia săgetător, tot o zodie de foc. Cert este că această provocare, și haideți să o luăm cu începutul ca să fiu cât mai explicită posibil, pe partea profesională acest rege de bâte vine cu cineva în care poți avea încredere sau care te poate ajuta, nu știu, ori să rezolve o problemă legată de muncă, ori să-ți găsești poate vreun job. Iar dat fiind că avem moderația vine să, cum să spun eu, să te ajute, ca să zic așa, cu această energie, mai ales când vorbim de asocieri, când vorbim de relații agreabile, de colaborări noi, care pot aduce șanse să semnați până la urmă înțelegeri, contracte, dar te ajută să crești. Da? Te ajută să crești, iar nouăle de cupe, ce să vă spun, că pur și simplu rezultatul efortului, dedicației voastre vor începe chiar din această primă perioadă să-și arate rezultatele, cel puțin pe plan profesional. De ce? Puteți avea chiar o reușită sau o recunoaștere profesională în care, nu știu, colegii, superiorii să valoreze la adevărata voastră valoare, dedicarea și efortul vostru pe care îl faceți la locul de muncă, prin, nu știu, prin respect, prin materializarea poate unui obiectiv. Cert este că această primă perioadă de martie pentru voi vine totuși cu o bucurie, cel puțin pe plan profesional. De ce? Vă crește autoestima, vă crește încrederea în abilitățile voastre și chiar unii dintre voi, aș spune, au șanse foarte mari să obțină un post în urma unui interviu cu răspuns pozitiv și în felul acesta așteptarea să se cam termine. Acum, dacă vorbim de bănuți, la partea cu bănuții aș spune că sunteți destul de isteți și cum nu, dacă nu voi, atunci cine? Să obțineți lucruri care pot conduce la un câștig de bani destul de bun, da? Și să vă pun așa pe drumul care trebuie din punct de vedere financiar, dacă cumva sunt probleme, iar moderația aș spune că vine foarte mult, ține un pic și de noroc, aș zice, sau de providență, mai bine zis. De ce? Pentru că ori voi sunteți aveți un autocontrol vis-a-vis de cheltuielile pe care le faceți, sunteți mult mai ordonați și atunci finanțele nu au decât să meargă destul de bine. 9 de cupe, ce să vă spun, se îndepărtează problemele, se rezolvă situații legate de bani, de anumite investiții sau anumite investiții pe care voi le-ați făcut în trecut, încep să dea și rezultate. Așa că ori recuperați niște datorii, ori pur și simplu apar mici câștiguri neprevăzute la care voi ați muncit cu ceva timp în urmă. Acum, dacă vorbim de viața sentimentală, pentru cei care sunteți deja într-o relație angrenați, aș spune că sunteți provocați în această primă perioadă să faceți lucruri împreună. Pur și simplu. Dar așa, per total, să știți că se anunță o perioadă stabilă, liniștită,
dat fiind și faptul că avem moderația, asta îmi spune că apare acea necesitate, acea dorință de a petrece mai mult timp împreună, de a petrece momente agreabile împreună, în care înțelegerea și compania celuilalt practic vă ajută să înfruntați orice problemă ar putea să apară, să zicem așa, da? Nu e neapărat necesar să apară probleme, dar cumva vă sprijiniți foarte mult unul pe celălalt. Iar noule de cupe, desigur, vine și cu sentimente care cresc, comunicare, planuri în comun, care sunt foarte favorizate în această perioadă și este ok, cel puțin pe plan sentimental, pentru cei care sunteți în relație. Cei care sunteți singurei, dragilor, voi aflați în această perioadă că există cineva care are sentimente vis-a-vis de voi, vă duce grija, încearcă să vă protejeze poate din umbră, poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, cu un pic de accent pe zodia săgetător, iar moderația aș spune că ar fi bine totuși, o să aveți mici semne de întrebare, dar dacă nu sunt îndeajuns de bună, dar dacă îmi lipsește ceva, să știți că vine ca o confirmare. Sunteți buni așa cum sunteți, indiferent că sunteți energii masculine sau feminine. Da? Deci n-are rost să vă, cum să spun eu, să vă faceți gânduri negre. Dom'le, dar sunt ok, oare? Mai ales și singurei. Noule de cupe, de fapt, confirmă acest lucru și trebuie să vă spun că este o perioadă tare bună să ieșiți, să cunoașteți oameni noi, să ieșiți, să vă bucurați de acest frumos început de primăvară, să interacționați cu toate clasele de persoane, toate clasele, și nu mă refer acum, vă apucați și vă întâlniți cu tot felul de, nu știu, criminal sau mai știu ce. Mă refer când spun toate clasele de persoane, adică și cei din o clasă socială, poate mai o pătură mai săracă, mai medie sau chiar mai sus, da? Pentru că, ce să vezi, așa suntem împărțiți din punctul ăsta de vedere social. Dar ce este important, aș spune, aceste energii pe care voi le veți cunoaște, veți interacționa cu ele, e posibil ca una dintre ele să se transforme într-o frumoasă relație. Eu, din câte văd aici, cu această energie de foc, tind să cred că este cineva care, cum am mai spus, cumva vă urmărește din umbră și încearcă, vă duce grijă așa și încearcă să vă protejeze. Acum, haideți să vedem. Eu, uite, nici n-am apucat să zic. Care este ușa care vi se deschide și avem echilibrul. Ușa echilibrului, armonie, echilibru, stabilitate, moderație și dreptate, de a face lucrurile cât mai onest posibil. Este foarte asemănătoare cu moderația, care de fapt despre asta ne vorbește, despre a fi în echilibru, a fi moderat, a merge în mod armonios, ca să spun așa, în această perioadă. Practic e un îndemn la autocontrol între instinctele, emoțiile și acțiunea pe care o veți face în această perioadă, se pune accentul un pic pe, cum să spun eu, pe o vedere, pe o viziune pe termen lung. Acum, pentru dragele mele din Capricorn, domnișoare, doamne, indiferent de statutul vostru social, toate energiile feminine care aveți legătură cu zodia Capricorn, un mic mărțișor sub forma unui mesaj, dar fiindcă avem și mărțișorul pe 1 martie, avem 8 martie de ziua femeii, așa că la mulți ani, dragile mele, să fiți sănătoase, să fiți puternice și
mesajul care l-am pentru voi, mărțișorul ăsta, așa cum îl pot eu oferi tuturor energiilor feminine, vine cu numărul 41 sau numărul 5, care este guvernat de către Mercur, planeta comunicării, este o energie feminină și care ne vorbește de inteligență, de creativitate, curiozitate, dar în același timp ne vorbește de noi experiențe care vă pot aduce mari schimbări în viața voastră și eu aș spune că vă împinge un pic să fiți poate mai flexibile și să vă adaptați un pic mai bine la circumstanțele și la situațiile care apar în viața voastră. Avem aici rochie de vară într-un peisaj de iarnă. Acum îl pot interpreta, ca să zic așa, aici un mesaj: fă-o pentru tine. Dacă sunt situații în care ți se cere ceva opus, contrar gândirii tale sau contrar acțiunii pe care tu ai vrea să o faci, sunt momente în care, știți cum e, când vara îți faci sanie și iarna îți faci căruță? Cam așa. Important e să o faci pentru tine, fără, fără a părea egoism, ci pur și simplu, dacă tu consideri că într-o anumită situație, într-o anumită problemă, să zicem așa, nu te regăsești cu situația respectivă, atunci probabil că e momentul unei schimbări în care tu să faci totuși lucrurile și pentru tine. Bun, dragii mei și dragile mele din Capricorn, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că această lectură să vă fie adus așa un pic de claritate, un pic de ghidare. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături până la finalul acestei lecturi și până la următoarea noastră reîntâlnire la o nouă lectură. Nu uitați, sunteți suflete frumoase și visați înalt, zburați înalt, dar de asemenea lăsați credința, iubirea și pacea să vă însoțească la fiecare pas.